Episodul 6. Odin îndrăgostit. Garfield! Odi! Am venit! Wow! Ușurel, băiete! Uită-te la el. De ce n-au câinii pic de demnitate? Am o surpriză pentru voi! O surpriză? Ce surpriză? Dăm surpriza. Miau, miau. Miau. Ce nu fac eu pentru un cadou? Sper să merite. Mă gândeam că v-ar prinde bine să vă aranjați puțin înaintea controlului lunar cu Liz. M-am umilit pentru o perie, cumva? Cine vrea să o încerce primul? Garfield? Hai, încearcă-o tu. Această blană nu atinge decât hairstylistul. Odi! Bun băiat! Vino încoace! Așteaptă puțin, Odi. Oh! Bună, Liz! Să luăm o gustare? Sigur, mi-ar place! Odi! Odi, iuhu! Odi! Toate astea doar pentru o perie. Ești un mic câine tare ciudat. Hei, Odi, vrei să ne jucăm pognește câinele? Vrei să spui că preferi să-ți petrești timpul cu ea, dar e o perie tâmpită? Asta e ceva nou chiar și pentru tine, Odi. Hei, dacă te desparți de ea, am un cleștișor de unghi drăguț pentru tine. Bună, băieți! Ce mai e? Auzi, fă-mi o favoare și aruncă peria înainte să te vadă cineva. Refuz să fiu bătaia de joc a cartierului. Bună, Garfield! Bună, Audi! Hei, Odi, ai o perie? Este mai mult o prietenă imaginară. Uite cine vorbește. Tu de ce ții ursulețul de pluș peste tot? Ei, nu știu despre ce vorbești. Oh, ce drăguț e! Trebuie să fac ceva cu peria aia. Iuhu, iuhu. În casa asta este loc doar pentru două animale. Imaginar sau nu, trebuie să dispari. Câinii au capacitatea de atenție a unui peștișor auriu. După o oră nu își va mai aminti nicio perie.
Am întârziat! Liz mă va ucide! Au! Odi? Odi, ce crezi că faci? Odi, oprește-te! Câine rău! Câine rău! Liz, bineînțeles că nu am uitat. Da, sunt pe drum. Tu cunoști cumva un grădinar bun? Nu? Toate astea pentru o perie? Este ridicol. Și tu nu ai nimic de a face cu dispariția periei, nu-i așa? Vai, de ce gândești asemenea răutăți despre mine? Ah, bine. Eu am fost. Eu am scăpat de peria aia ridicolă. Și am făcut o favoare lui Odi dacă mă întreb pe mine. Te rog, nu te crede nimeni. Ai făcut-o deoarece erai gelos. Pe Odi îl interesa altcineva. Altcineva? Păi vorbim despre o perie. Pentru Odi era ceva mai mult decât o perie. Și tu știai asta. Îi va trece. Avem nevoie de mai multă cofeină. Ce spui de niște dopuri pentru urechi? Nu este nostim. Unde-mi este lasagna de la micul dejun? Îmi pare rău, Garfield. Am fost prea obosit să gătesc ceva. Bine, lipsa de somn o înțeleg, dar lipsa lasagniei, asta este intolerabil. Trebuie să rezolv asta. Îmi pare rău, domnișa. O perie. Are peri și un mâner și... e perfect. Odi nu va recunoaște diferența. Vai, Odi! Ia uite cine s-a întors! Câinele ăsta are ceva creier. Cine ar fi ghicit? Bine, ai câștigat. Te duc eu la prietena ta. Aici s-a întâmplat mișelia. Ia! Ups, pardon. Odi, stai! Îmi voi pierde una dintre cele 9 vieți pentru o perie proastă. Îmi pare rău, puștule. Este o urgență. Hei! Ți-o aduc înapoi, promit. Bine ați venit la bord, legați-vă centurile de siguranță. Va fi o cursă cu obstacole. Iaită! Iai! Nu vreau să fiu o altă fată pe șosea, nu vreau! Iai! Wow! Asta a fost pe aproape! Ce urât! Odi! Odi, vino înapoi! Câine rău! Rău! Mai rău nu se poate, nu-i așa? Wow!
Da. Odi! Odi, ai grijă! Sunt prea tânăr să fiu reciclat. Ai! Ai! Iai! Wow! Iai! Ești fericit? Acum să plecăm de aici. Aici erați! V-am căutat peste tot! Ce scârbos! Mirosiți de parcă ați ieșit din compactorul de gunoi! Mie nu miroase nimic, absolut. Odi! Iai! Ești liber în seara asta? Ce zici de cină?